Bună ziua, stimați elevi, și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu Educația Economico-Financiară. Sunt profesor Mihai Mihaescu și vă propun să descoperim în ce constă alegerea ofertei de asigurare. Totul pornește de la întrebarea de ce încheie oamenii contracte de asigurare și sunt convins că voi știți motivele ce stau la baza acestei decizii. Pentru a vă obișnui cu luarea unei decizii foarte bune, vă propun să căutați două oferte privind asigurările de autoturisme și să stabiliți elementele comune. De asemenea, să căutați două oferte privind asigurările de locuințe și să găsiți diferențele dintre cele două oferte. Și în fine, cea de-a treia sarcină, să căutați două oferte privind asigurările de vacanță și să comparați prețurile și modalitățile de plată. Vă propun și un set de 5 recomandări. Să alegeți tipul de asigurare potrivit nevoilor voastre, să citești termenii contractuali înainte de semnare, să evitați asigurările duble, să comparați mai multe oferte de asigurări și, în fine, apoi să încheiați asigurarea după ce ai parcurs pașii anteriori. Iată și o listă de 5 criterii de alegere a unei răspunderi civile auto. Consultanța oferită de firma de asigurare, prețul foarte mic, situația financiară a societății de asigurare, acoperirea teritorială și serviciile suplimentare de asigurare. Vă propun de asemenea să consultați site-ul asfromânia.ro și vă doresc mult succes și să luați o decizie înțeleaptă. La revedere!